Iată, așteptăm Giovanni. Avem așa niște intruși. Hop! Iha, nu mă fugăriesc eu am ușa. Stai câini. Ce calcă. Haide, Giovanni, vino și tu mai răbdează. Ia că ne-am întâlnit aici cu domnul Giovanni. Unde e Giovanni? Unde ducem azi? Ducem la carieră și la traseul la Cardon, poate dau și eu azi dubla. Vedem dacă s-o strâng acele 50 like-uri. Am vrut să mâncăm și noi la local cu Giovanni, localul e închis. Ducem în altă parte, dacă se... Are gen 2. De uite ce faci. Moșnui. Schema am învățat. Am văzut. Schema ță. Dacă ne-am pornit cu Giovanni la deal la Cardon, ne dă, a papat bine și plecăm. Și aproape am ajuns în deal la Cardon. Mai avem dealul ăsta și-i tot greu de ridicat dealul ăsta. Am ajuns și noi la mini traseu, uite. Și acum cred că ne ducem la traseu, uite, la Cardon să încercăm acolo, vedem și a sprinească. Și pe urmă, cred că să-i dăm drumul și la malde. Asta încercăm, vedem, sprinește, nu sprinește. Все, gaz. Am o apă așa, o să mă satur cu mine, dar nu-i pe asta. Trebuie pe acolo să-i dăm, dădeam. Olha. Opa. Și că asta este dropul cel mare care trebuie să-l dăm noi azi numai decât trebuie. Și ia vedem. Și va și Giovanni. Dăm dropul mediu și ne ducem la asta. La traseu. Hai că vreau să ajung cu sticla, dar numai să nu chiși. Nu stai, așa. Se o dă să-l dăm. Dăm. Și a sprinească. Hai cu Doamne ajută. Aici eu îl dau din prima. Și viteză. Destul de mare viteză, dar se haide. Hai Giovanni, eu știu că poți. Hop! Все, ducem la traseu și pe urmă când venim încercăm să sărim aici mai moșni. Bă, ne-ai căcat sticla! Pun mâna apoi. Hai, dai gaz! Ca double vechi. Și voi? Nu știu. Все, haide. Dar aici nu-ți poate, aici scrie atenție. Trecerea interzisă, da. Tata Nini-o da voi. Nu vezi nici. Hai Giovanni, trec. Măi, nu să-i... Da. Mititel pari. Ia mă.
Hai că-l dau, e parcă e ușor, e. Parcă nu e așa mare. Dar pe ce altă? Nu. Și Giovanni, îl dăm? Da, să ne hodinim un minut și... Hai că mai facem o tură să vedem cum să o luăm ca lumea, vedem tot viteza și pe urmă. Nu că am fugit roata. Și-i dăm. Hai. Hai că spate. Păi numai trebuie să-mi fac curaj să ridic de guri. Bă, da, domnule! Bagă-i ciorui. Bă, da, domnule. Am dat-o. Hai că e bun. Hai să mă uităm o dată. Am dat o leacă de case. Hai, Giovanni. S-a dat să-i dau eu primul. Hai că dăm niște. Hai că am săritat banii, măi. Credeam, plecăm de casă, că se întunecă afară și nu prea să mai vede mult pe GoPro. Și revenim din deal, dăm traseu. Mai sunt deal la traseu, ducem înapoi spre centru. Vedem, poate mai snimăim ceva, dacă nu, altă dată credeam noapte și nu prea să mai vede ceva pe GoPro. Hai, dă-i tu, prim. Vezi, ne ducem pe acolo pe unde a venit. Da, duci tu pe unde vrei. Ei, să ajungi tu, bă. Hai, Giovanni, dă-i! Așa mă bostă. Hai, Giovanni, dă-i! Hop! Olha! Deci mă mai duc ciogle! Hai, dă-i mai departe! Olha! Oi! Hai, eu dau crianga în ochi! Asta uite, piatră așa! Op! Olha, ciogle! A, to s-a mântuit traseul. Băiat, ce mai zburat? O, eu tot doi. Am chicat, dar nu ăsta. Bă, dar și când i-am dat un spin, niciodată n-am mers cu așa o viteză mare. Bля, și gheaza am dat, știi? Motor. Hai, că dăm și valea asta. Băgăm un manual. Ai, ai, ai.
Dacă mă hodinesc, îi jale. Mă duc ciorbi. Așa la ca la motocross. Все, de сейчас înșepi. Dă-te valea asta. Dacă îmi lași nici bagul manual la mășă. Dă-te, Giovanni! Dă-te, bă, Giovanni! Ești bună! Eu cu tura. Eu ai cam luat-ai. Vă dați bune. Asta e, asta nu. Oh, ca lumea ne-a plăcut ca la cai. Cred că așa se mântâie și clipul. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă să facem mai mulți abonați. Am văzut că am făcut 100, trebuie să fac un clip special pentru chestia asta. Dați văd, nu mai am și timp liber. So, ne auzim la alt clip. Am ajuns în vârf la traseu, ne dăm pe downhill 3, pe urmă îi ducem și dăm pe downhill 2 și pe urmă pe 1 îi dăm. Hai, Doamne ajută! Hai, Johnny! Hai că încearcă! Op! Ai, ai, ai! Bă, dar și piși! Băi, dați de schini! Ai, jale! Băi, dar mai ales noaptea pe așa, atunci și jale, jale! Oleu, bă! Op! Hai nu mai văd nicăieri! Hai că am ajuns acolo. Oleu, uite! Bă! Hai că mi-a sunat. Ai, bă, am de-a cocnut. Băi, jale, băi! Ne-am gărie fata, na. Lampi.